Polițiști cu atribuții pe linie de ordine publică, rutieră, investigații criminale, investigarea fraudelor și acțiuni speciale din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Olt împreună cu jandarmi au acționat în sistem integrat pentru asigurarea unui climat de ordine și siguranță publică. În urma zecilor de controle efectuate, neregulile nu au întârziat să apară. În urma controlelor efectuate, polițiștii au constatat 21 de infracțiuni, au prins 10 suspecții de infracțiuni și au reținut o persoană. Persoana reținută este cercetată pentru săvârșirea infracțiunii de omor, așa cum se arată într-un comunicat al parchetului de pe lângă Tribunalul Olt. În după-amiaza zilei de 25 iulie 2014, orele 18:30-19, în curtea locuinței soților Bocai din comuna Obârșia, județul Olt, a avut loc o ceartă cu fiul acestora, în vârstă de 43 de ani, care a fost lovit în cap cu un ciomac de către tatăl său. Ca urmare a agresiunii suferite, numitului BV, i-au fost provocate leziuni traumatice, care au condus la deces, survenit în data de 26 iulie 2014. De asemenea, pentru consum de alcool, care a atins și concentrația de 1 mg pe litru alcool pur în aerul expirat, viteză și depășiri neregulamentare, mai mulți șoferi au rămas fără permis de conducere. De asemenea, polițiștii rutieri au reținut 19 permise de conducere și 3 certificate de înmatriculare. În total au fost aplicate aproape 670 de sancțiuni, în valoare totală de peste 1 miliard de lei vechi.